Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal în care vă arăt cum să puneți un episod pe YouTube de pe telefon. În primul rând, filmați episodul, videoclipul, intrați la video, apăsați să-l selectați, îi dați la partajare și uitați, aveți aici mai multe de-astea, mesaje, Drive, Bluetooth, Gmail, dați pe YouTube. Puneți numele aici, eu pun aici random, voi puneți aici o descriere, din nou random, vă selectați dacă vreți să fie public, privat sau nelistat, așa. Aici pe etichete eu nu pun nimic și îi dați aici. Și uitați, îl pune. Oh, grozav. L-am anulat pe la care nu trebuie. Să fii nebun. Și imediat ce se procesează, vă voi arăta și cum să-l ștergeți. Uitați, așa îl ștergeți. Da, păi asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Lăsați un like și până data viitoare, hai pa!